Vă e frică de șerpi? Astăzi vă vom arăta cum să faceți doi șerpi cu care ne putem juca. Astăzi o să facem două echipe și noi o să facem șarpele negru și noi, fetele, o să facem șarpele alb. Azi o să facem ceva, să ne trebuie sticle de apă și o să tăiem. Și mai avem nevoie de două elastice, ferii, crevețele umede și un pic de apă. Pentru experimentul nostru, șarpele negru, ne va trebui bicarbonat, zahăr, o linguriță Și o să ne mai trebuiască ceva de aprins și o tavă cu o tigaie cu nisip. Chiar și dacă e negru și înfricoșător șarpele, este foarte pufos și se rupe ușor. Da. Wow.